upgrade-ul la inel îți face decât un boost de 2 AP și sunt convins că mai ai și alte lucruri de upgradat pe tine. Nu, pentru mine dacă îl luam pen era 5 AP. Al doilea capot ea nu-l fac. Și atunci ar fi fost doar 1. Să mai căutăm. La ce preț este Macro Shadow Pen? 2 miliarde. Și cât are AP? 15. Deci ar fi cu 1 miliard 300 mai ieftin ca un Tungrad. Dar nu faci comparație cu Tungrad, faci comparație cu Ring of Crescent. Și chiar și așa ar fi un AP pentru 500 de milioane. Plus, față de exact. E bine. 7 miliarde încă n-am să iau terți. Crește. Da. Dar sunt aproape. Bine, și sincer m-ar mânca să iau și din alt feeling. Să recâștig niște DP. Doamne, că s-au scumpit accesoriile, sunt abominabil de scumpe. Îngrozitor de scumpe sunt. Mă uit la ele, nu vine să cred. Bine că vi l-am făcut mai pe toate. De ce mi-a mai trebuit un cercel? Nu le-am făcut chiar pe toate, dar mai întreb de cercel. Un cercel de Tungrad. Aveam un Death Witch care s-a transformat în capotia când am făcut 62. A plecat la plimbare și aveam banii să trec în Death Tungrad, dar aia mi-am dat seama că câștig decât 2 AP-uri, cheltui 7 miliarde jumate, câștig 2 AP-uri și nu fac nimic, adică nu se simt, nu prind niciun bracket. Așa că, atât. Lasă-mă acum. Bec. Căcat a murit. Tu-ți gura, mătii. Mi-a lăsat fix în cur. Da, și după aia am să mă gândesc de unde mai pot să mai scot eu un AP-ul. Să tot poate prinde motorul bracket. Din păcate, trebuie să treaba. Aș putea să scot un AP înlocuind una din accesoriile pe care le am, gen Bazi Belt, cu Tungrad Belt. Doar că asta e o idee doar teoretică. Pentru că pe piață Tungrad Belt-ul are un AP în plus și costă dublu față de Bazi Belt, în loc de 6 miliarde, 12 sau 13 miliarde. Da, Tungrad are rage. Doamne ferește. Care la un moment dat o să-ți fie folositor. Da, ar fi bună la rage-ul ăla. Pentru mine e foarte important rage. Pentru mine nu este. Acum dacă trec la următorul bracket o să dau one hit și la Works. Pentru vedere. Auzi?